Bună ziua! Numele meu este Rotaru Sergiu și sunt analist de date la BT Provider. În acest video voi arăta o modalitate diferită de a filtra după zile, după o zi sau mai multe zile, un dashboard, utilizând un view de calendar, o vizualizare calendar. De exemplu, când apăs pe 30 noiembrie, acest bar chart se filtrează, iar acest line chart se highlightează cu un cerculeț. Sau, de exemplu, când selectăm mai multe zile, la fel putem vedea acest efect. Ok? Să presupunem că avem acest dashboard deja creat. Ok? Și o să aducem acest worksheet de calendar. Vom crea un nou worksheet numit calendar. Vom aduce pe columns weekday order date, pe rows week de order date. Ok, avem multe weeks aici, să zicem că o să filtrăm doar pe noiembrie 2021. Ok, vom aduce sales pe color, avem nevoie de zilele exacte care le avem aici, o să selectăm day, să le aducem pe text. Ok, dar avem nevoie să fie background-ul, nu cifrele colorate. O să schimbăm marcul în square. Ok, și de exemplu o să fie mai mici, deoarece știm că avem spațiu limitat în dashboard. Și poate color border, să zicem un gri. Ok, o să ascundem aceste headere și acest field label. Iar aici o să formatăm să ținem doar first letter. Ok? Și acesta este calendarul nostru. Bun, vom aduce acest calendar view la noi în dashboard. Ok? Vom scăpa de această legendă, de titlu și aici putem să facem entire view. Dar de asemenea să edităm înălțimea să fie 150. Ok, și poate să lățim un pic. Bun, de asemenea vom aduce și un filtru de lună. Vom selecta acest filtru să se aplice pe toate worksheet-urile din dashboard. De asemenea vom deselecta show all value și de asemenea vom face single value drop down. Ok? Și ascundem titlul. Bun. Iar în continuare vom face un dashboard action, că atunci când selectăm pe 30 să ne filtreze acest bar chart. Ok, vom face aici vom aplica use as filter aici, iar în actions vom deselecta, nu vrem să filtreze daily sales evolution. Ok? Și după cum vedem, ne filtrează doar bar chart-ul. Ok, pentru a face cerculețele pe acest line chart, vom crea un set din order date. Ok, le lăsăm pe toate deocamdată și un calculated field numit sales points. Așa, if order date set, then sales. Then sales end. Ok. Ok, vom aduce aceste sales points în dual axis. Vom sincroniza și vom debifa show header de aici. Ok, iar aici vom schimba în cerculețe și le facem un pic mai mari. Ok, acum în setul nostru sunt toate datele, deci avem cerculețe pe toate zilele, avem cerculețe pentru toate zilele, deoarece setul e format sunt bifate în set să fie toate zilele. Ok, vom crea un set action
un change set action, change set value section, ok? Și atunci când selectez în calendar, vreau să target set-ul să se adauge noile valori, da? Missing field on calendar, asta pentru că ar trebui să aducem și ziua și order date-ul ca și continuous date. Ok? Iar acum veți vedea când apăs pe 30, aici se face highlight, iar aici se filtrează, sau aici la fel, când selectez mai multe zile. Ok? Mulțumesc de vizionare. Pentru orice întrebări, nu ezitați să mă contactați pe mine sau pe colegii mei de la BT Provider. Mulțumesc!